Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi este un intro mai special, deoarece eu împreună cu Doru Exploratorul timp de 2 zile am făcut filmări, am făcut cadre pentru conținut, pentru YouTube. Doar că s-a extins pe 2 zile din cauza că era foarte puțin timp și decât să postez un videoclip de 7 minute am zis să mai facem și următoarea zi cu diferite zone din oraș. Astăzi și ieri am fost la calea ferată, o linie abandonată de pe lângă gară, care a fost așa, nu pot să zic că a fost foarte interesant, dar o să apară în videoclip. Dar am fost și la o clădire abandonată de mai bine de 10 ani, foarte mare, dar problema e că era foarte periculoasă ca poziționare și ca explorat în sensul cuvântului. Dar sper ca partea întâi să vă placă, la clădirea aia în special, la calea ferată va fi în fine. Dar vă propun să aveți răbdare până la final pentru că merită, pentru că dacă vă place, eu împreună cu Doru Exploratorul vom face partea a doua la acea clădire și credeți-mă că se va merita. Așa că nu mai lungesc pentru că deja am făcut un intro de 2 minute și hai să începem. Aici la un nou episod cu Doru Exploratorul. E practic dubla 2 pentru că inițial am vrut să ne ducem într-o locație, doar că a fost o schimbare de plan din diferite motive. Așa că ne vom duce... Unde ne ducem? La gară, cred. Ok. La gară, așa că hai cu Doamne ajută să vedem ce va ieși. Dracu, mă, dar nu mai ajungem unde trebuie, mă. Acolo o să ținem mânuță. Mergem n-ai prin Amara, ce Doamne iartă. Mi-a plătau copaci ca să nu poată să vadă aia cu avionul deasupra unde este improvizire. Ok, am ajuns aproape de... Bine, cam am ajuns în locul unde trebuie. Aici trebuie să mai. La mea sunt oameni de lucrez acolo. Da, aproape. Da, trebuie să avem grijă. Bine, și o luăm și pe partea ta, păi să o dăm în gară, să vedem. Bă, dacă vrei cineva, nu te mai sper să facem poze. Da, asta se face. Da, ne-am venit pentru poze. Și plecăm. Păi, o mașină. Păi, o mașină. E femeie. Opa. Da. Eu zic să o luăm pe partea altă. Mergem la gara din... Hai la gara noastră. Da, am făcut o lată. Dar măcar e interesantă zona asta. Da. Doru Exploratorul care bea pizza și îmi dă și mie, mulțumesc. Îi mulțumim lui Doru Explorator pentru a pizza. S-a hidratat și gura mea un pic. Deci practic asta e cale ferată abandonată, o linie. Și dacă o luăm tot înainte, practic ajungem în gară. Dar e interesant să te plimbi aici. Da, unii s-au jucat și cu mingea pe aici, se pare. Așa. Se vede foarte frumos în față. Oh, și vin niște oameni. Super. Prietenoși. Bun, să intrăm în căsuța aia să vedem ce se întâmplă. Că tot e aici.
acasă, mai camuflează toate. Da. Bă. Câini foarte aproape. Bă, în casă ceva, luăm niște pietre de pe aici. Aici, garduri, de-aia, agricultura, cineva. Lângă de pe acolo. Uite, un păianjen. Nu se focalizează pe el. E un păianjen acolo. Hai să ne... Și putea căcat. Șmecheria bine, eu sunt mai camuflat așa. Cât sunt îmbrăcat full. Mergem până în capăt de linie, că uite, sunt copaci în capăt. În linia asta tot înainte. Hai să luăm pe aici pe stângă. Da. Da, ieșim. Asta e un episod mai scurt de data asta. Da, nu știu. Dar momentan o să fie un episod mai scurt. Și acum am plecat spre Dor Explorator. Este cu mai mulți băieți, deci este tot mai bine, că suntem mai mulți și va fi mai safe. Ne vedem acum. Gata, intră. Dor Explorator. Hai, încet. Hai, stai. Salut. Salut. Doar până aici ați fost? Nu vrei să stai jos pe noapte, nu mai trec mai acolo. Da, dar până aici am fost, că nu știu. Trebuie să luăm când te poate pe acolo. Am înțeles. Dar uite, poți să vezi chestii prin geam. Nu știu că se vede telefonul. Se vede ceva, se focalizează greu. Momentan mai stăm un pic pe aici. Un Duster ciudat pe aici. Trebuie un Duster mai bine. Adică? Și e parcat aici? E parcat cumva pe aici? Nu, a trecut pe Ah. Da. Ciudat. O să mai stăm momentan pe aici în caz de ceva. Și să vedem ce mai facem acum. Poate să stăm pe aici până se mai eliberează. Hai că m-am bușit o leacă aici. Dar pentru asta facem content pentru YouTube. Iau toate și poza acolo. Bă, ce se uită el încolo. Cred că mai fac și niște cadre pe aici până mai avansăm. Să nu stăm așa degeaba. Eu mă văd mai mult că sunt mai înalt. Și merg mai așa. Pe acolo, pe după, pe în stânga, în zona aia. Am văzut că se mai poate merge, dar ai încercat? Am fost și acolo. Și ce? E ceva minim? M-am întâlnit fix aici, nu știu, așteptam acolo și cumva m-am întâlnit cu băiatul ăsta aici, că a fost aici. Geam spart, dar nu știu să explice deloc. Băi. Nu răspundea pe telefon. Da, dar se vede ceva și pe aici. E și un dulap aici. Da, nu se prea focalizează. De aici că e mai clar. Da. Un dulap.
destul de abandonat firele astea pe aici. Hai să stăm pe aici, ok? Bă, dar eu mi-am lăsat ala acolo. Ghiozdanul. Ok, deci stau pe aici. Se până. Dar rapid ai fost mâncate atâta. Frumos aici. Vai de o. Camera închisă complet. What the fuck? Nu se duce nicăieri și uite, încuiată în parcă. Da, Unde să mergem? Ok. Cred că e material de videoclip ca lumea. Și ăla cu linia și asta de aici e material suficient. Mai slab, ce-i drept, dar merge. Să vedem. Toate încuiate. Cel mai văzut aici. De unde sunt băgat aici? Lasă repede. Oh, frumos. Ce interesant e aici. Hai să mergem în partea cealaltă, că este invizibil și mi-am lăsat și ghiozdanul pe el. Hai, nu, așa.
să ne întoarcem acum pentru alt video. Du-te. Da. De parcă n-am văzut nimic. Așa sunt direct. Fuga aia, era o mașină care parcase acolo, o mira parcată de fapt, îi lăsa pe unul să treacă, că n-aveau loc amândoi. Lol. Data viitoare vom reuși să explorăm mult mai mult. Da. Cam atât a fost și cu episodul ăsta. Ne revedem data viitoare, v-am pupat.